Bine v-am găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii februarie. Dragii mei, eu sunt Ana Fotescu, astrologul vostru, aici pe canalul vostru de YouTube, dar nu numai. Vă invit să vă abonați acestui canal în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă informez că acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți mai multe detalii, mai multe informații, doriți să aprofundați amprenta voastră astrologică, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi și prin intermediul cărora vom reuși împreună să deslușim tainele destinului vostru. Dragilor, mă găsiți și pe paginile rețelelor de socializare, respectiv Facebook, Instagram și TikTok, cu terapie prin astrologie. Luna februarie este o lună a iubirii, după cum bine știți, așa că doresc să urez la mulți ani tuturor vărsătorilor, să vă aducă această lună toate binecuvântările de care aveți nevoie, multă iubire, multă sănătate, împliniri și, bineînțeles, să vă găsiți direcția în acest nou an. Vă reamintesc faptul că dacă vă cunoașteți zodiile în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale, atunci ar fi benefic să ascultați și videourile aferente acestora, astfel încât să aveți o imagine cât mai amplă legată de modul în care luna februarie vă va influența parcursul. Haideți să vedem ce ne-a pregătit această lună. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Capricorn, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii februarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Dragilor, pentru voi începutul de lună își face simțită prezența în sfera dezvoltării personale, a studiilor, a chestiunilor care au legătură cu călătoriile sau cu relații la distanță, cu capacitatea de a acapara atenția persoanelor din jurul vostru în momentul în care vă aflați într-un context social, cu carisma de care dați dovadă, dar și de capacitatea voastră de a studia lucruri noi și de a vă conecta la partea aceasta spirituală a vieții. Așadar, începutul de lună vă oferă șansa de a vă organiza din punct de vedere spiritual, din punct de vedere filozofic, din punct de vedere al chestiunilor non-materiale, dar și ale relației voastre cu credința. Poate că a venit momentul să vă dezvoltați mai mult din acest punct de vedere și partea frumoasă este că aveți ocazia, aveți șansa să cunoașteți oameni potriviți în această direcție, persoane care ulterior să vă devină mentori sau care să vă inspire, care să vă ghideze pe acest drum, persoane care pentru voi au o anumită autoritate în domeniul pe care voi îl urmăriți. Așa că dați-vă voie să încercați lucruri noi, dați-vă voie să vă conectați mai profund la această parte a vieții, pentru că ea vă va aduce satisfacții mari, ea vă va completa frumos partea aceasta materială pe care v-ați tot concentrat, tot ce are legătură cu cariera, dar partea spirituală va veni și va înnobila tot ceea ce ați construit până în acest moment al vieții voastre. De asemenea, este important pentru voi să vă explorați mai mult inclusiv latura senzuală, tot ce are legătură cu intimitatea voastră, să vă cunoașteți mai bine din acest punct de vedere. Dacă sunteți doamne, poate să urmați anumite cursuri de feminitate și să vă exploatați și mai mult partea asta sau să vă înțelegeți mai bine, să vă exercitați mai constructiv. Iar dacă sunteți domni, să intrați în contact mai profund cu tot ce are legătură cu zona aceasta a masculinității, a sexualității voastre, astfel încât să vă cunoașteți din ce în ce mai bine, pentru că în felul ăsta veți ști mai clar și ce vă doriți și ce așteptări aveți de la partenerii de cuplu, la modul în care ar trebui să decurgă pentru voi partea aceasta a vieții voastre. Deci cumva atenția se mută în acest segment și aveți ocazia să vă explorați mult mai mult din acest punct de vedere.
mijlocul lunii aveți ocazia de a beneficia de un ajutor financiar nesperat. Putem vorbi aici de o moștenire, putem vorbi aici despre ceva material financiar care vine către voi sub formă de noroc, ceva neașteptat. Fie că vorbim de o anumită sumă de bani care vine către voi fie de la partenerul de cuplu, fie în urma unui divorț, poate vă recuperați niște bunuri, poate din partea bunicilor, din partea unor rude, aflați că moșteniți ceva. Indiferent despre ce este vorba, este un noroc financiar care apare din neant, așa apare dintr-o dată și se va concretiza în luna februarie, iar acest lucru vă va prinde foarte bine. Însă, atenție la modul în care gestionați aceste lucruri, fiindcă există posibilitatea să fiți destul de risipitori, deși nu vă stă în caracter. Actualele evenimente astrale cumva împing către diverse excese, mai ales în partea aceasta financiară. Așadar, dacă reușiți să intrați în posesia unor astfel de bunuri, mare atenție la modul în care le gestionați și la modul în care le investiți. Adică de preferat ar fi să investiți, nu să cheltuiți. Ce alegeți voi să faceți, bineînțeles, cu aceste lucruri este problema voastră, dar ca și sfat astrologic ar fi benefic să fiți cumpătați cu cheltuielile în luna februarie, dragilor. La finalul lunii, lucrurile sunt puțin mai intense din punct de vedere emoțional, pentru că în intervalul 23-25 februarie luna vă va tranzita semnul zodiacal, iar asta înseamnă că veți fi ceva mai conectați la planul emoțional. Este un moment bun pentru voi, pentru că acest lucru vă va ajuta să vă conectați mai mult la oamenii din jurul vostru, dar în acest fel vă veți lăsa purtați valul acesta emoțional, care va face ceva foarte benefic pentru voi și anume va aduce la suprafață anumite frici, anumite tipare, anumite experiențe, amintiri, evenimente din trecutul vostru, mai ales relațional, care v-au marcat profund și care v-au urmărit ani de-a rândul și în baza cărora voi v-ați lua decizii. Ei bine, acum aveți ocazia să vă eliberați, să schimbați ceva la nivel de funcționalitate. Și atunci, dându-vă voie să simțiți toate aceste lucruri care vor ieși la suprafață pe finalul lunii februarie, veți reuși să vedeți cu o mai mare claritate cauzele pentru care voi ați ezitat atâta timp, poate să fiți cu persoana iubită sau să faceți ceea ce vă place, ați fost temători, ați fost așa într-un soi de hipervigilență, care în cele din urmă v-a ținut pe loc din anumite puncte de vedere. Iar acum este un moment foarte bun în care să simțiți, efectiv, să vă dați voie să simțiți și să vedeți ce iese la suprafață. Ei bine, acel lucru este indicatorul că ceva trebuie schimbat în viața voastră. Aveți nevoie să vă eliberați, aveți nevoie să vă restructurați, să vă reorganizați, atât din punct de vedere personal, cât și din punct de vedere... Aveți nevoie să vă restructurați din punct de vedere psihoemoțional. A venit momentul să vă ocupați de propria persoană, a venit momentul să fiți mai serioși în tot ce are legătură cu evoluția personală. Urmați cursuri de dezvoltare personală, citiți cărți în această direcție, urmăriți podcasturi, setați-vă anumite obiective în acest sens. Căutați-vă modele, oameni care să vă inspire în acest domeniu. Indiferent ce alegeți să faceți, aveți nevoie de această transformare profundă în viața voastră. Acceptați-o cu brațele deschise pentru că ea vă va aduce numai și numai beneficii. Pentru că acest lucru se întâmple, trebuie să aveți curajul să ieșiți un pic din tiparele voastre vechi, fiindcă aveți tendința să vă încadrați așa într-o pătrățică pentru că o cunoașteți foarte bine și să stați pe pătrățica voastră ani de-a rândul. Ei bine, acum aveți ocazia să schimbați ceva fundamental în viața voastră, care ulterior să vă elibereze de povara unui trecut care poate n-a fost cel mai fericit și să vă dați ocazia să trăiți. Într-un final să simțiți și voi că trăiți, nu că supraviețuiți. Bine, dragilor!
Da, o lună interesantă pentru voi. Nu sunt foarte multe evenimente solicitante în ceea ce privește semnul vostru zodiacal, așa că deschideți-vă inimile și aveți mai multă credință. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Capricorn în luna februarie. Înainte de a extrage mesajul cărților oracol, am să vă citesc un citat din această cărticică cu citate de iubire, despre iubire, având în vedere că ne aflăm și în luna iubirii. Consider că merită să avem parte de câte un mesaj frumos. Bun, haideți că am deschis. Fiecare sărut provoacă un altul. În zilele de început ale iubirii, cât de natural prin viață săruturile, cât de repede se adună în prea plinul lor, până ce îndrăgostiții găsesc cu greu să numere săruturile dintr-o oră, ca florile pe o pajiște în mai. Iată cât de frumos. Da? Iar acum să vedem ce mesaj au aceste cărți oracol pentru voi, dragilor. Ok. Wow, cât de frumos vine acest mesaj în completarea a ceea ce v-am spus în partea de astrologie. Dau drumul, renunț la tot ceea ce mă ține pe loc. Iată. Iată cât de frumos. Ce ziceți voi de acest mesaj? Eliberați-vă. Eliberați-vă de poverile trecutului, eliberați-vă de paradigme, eliberați-vă de chestiuni care nu vă mai aparțin și care nu mai au nicio legătură cu momentul prezent. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna februarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare!